și bine v-am regăsit în episodul pe acest canal. Astăzi vom reacționa la piesa Orange Blue. Da, mi-am activat și o facecam-ul. Acum o să mă vedeți în persoană cum sunt eu, cum o să fac pe aici ca toate nebuniile. Voi o să mă vedeți de data asta pe mine. Iar astăzi vom reacționa la piesa asta, ca să mut facecam-ul. Astăzi reacționăm la piesa La un dromat Scrojeț, oficial video. Haideți să vedem cum se prezintă începutul acestei piese. Dați like și subscribe dacă mai aveți episoade de genul ăsta, să reacționăm la jocuri sau să reacționăm la youtuberi. Haideți să începem. Hai să dăm drumul. Ok. Se prezintă destul de bine până acum. Oh, Dodge, frumos. Bun, bun. Se prezintă destul de bine până acum. Ok, deci în clipul ăsta Eugen, Vlada și ăsta, cum îl chemam, Adi. Deci acum nu era Valeriu. Hai să vedem. Cred că o să mut facecam-ul. Am bani în sac, sunt ca Scrooge McDuck, știu că sunt. Deci, topul piesei este foarte bun, deci are un beat extraordinar de bun. Nu știu dacă este mai bine când fac aici sau țin eu așa, cred că e mai frumos așa. Dar are un început destul de frumos, adică vreau să spun și topul, beatul piesei, tot ce trebuie. Hai să reacționăm în continuare. Pe plac am bani în sac, sindrom de pirat, tot pe Mastercard am bani. Ok, mi s-a oprit ăsta. O să revin imediat că trebuie să mă conectez la un curent. Trebuie să... Am înțeles care este faza. Stați puțin. Revin. Bun, fraților, am revenit, mi-am făcut ăsta. Piesa este de la Orange Blue, oficială Orange Blue. O să dau aici și eu frumos un mare like. Bun, am dat like, stați puțin că trebuie să-mi dezactivez o chestie de aici și mă cam deranjează. O dau aici sus în colț și pe asta sus în colț. Bun, haideți să continuăm. Stați, eu am pornit clipul. Da, hai să continuăm în continuare. Hai să facem în continuare. Bani în sac, zici că sunt bogat, spamul bombardat, am bani în sac, dar sunt condamnat, Benji avocat. Mami e pe business, Vlada cântă atât de bine! clar că știi. Nu mă așteptam la așa ceva. Deci Vlada să cânte atât de bine, nu credeam în viața mea, fraților. Cum e posibil ca Vlada să cânte atât de bine? Deci nu e posibil. Hai să continuăm. Mami e pe fashion, style sau stil. Mami e perfection, mami on the real. Mami e pe top, top, everybody feel. Mami de pe TikTok. Și vedeți că și grafica este foarte excelentă, 4K frumos. Mamă, ce mișto, hai să-i dăm în continuare. Direct, ei tu ping pong, a ajuns pe drept. Mami e în challenge, mami vrea doar mii. Mami e pe fază, alții pe filozofie. Că banii ne-au schimbat, zice doar săracul, că banii tot distrug, nu vede doar un om. Banii sunt o... La ce se uita Adi, fraților, acolo? Se uita la o poponeață. Mamă, ce mișto. Se uita Adi se fălva la o poponeață când trebuia el să se ducă să fure banca. Hai să dăm în continuare cu piesa. Boală, sunt bolnav de dracu, țin banii sub saltea să pot să dorm ușor. Am bani în portofel pentru cafea cu lapte, am bani în portbagaj de vreau să fug de nord. Am câte o fată în orice țară în lumea toată, n-am nicio șansă să doar ante singură, doar nici bani, bani, nu mai bani, bani, bani. Capul meu doar bani, ochii mei dolari. Mamă, ce bine cântă Adi, fraților. Deci piesa asta e top rău de tot. Nu știu ce... Nu știu, cred că e piesa on fire, nu știu, dar e foarte bombă, fraților. Deci e piesa asta... Nu, e excelentă piesa asta. Hai să-i dăm în continuare. Și îmi place și tonul. Bam, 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 capul meu dolari, în unchiul meu dolari. Nu știu cum este stilul piesei, dar este una foarte bună. Hai să-i dăm în continuare. Euro, lire, în orice ce fac câte 1000. Hai să nu vorbim atât de mine. Cu atâția bani poți să uiți de modestie. Wow! E foarte excelentă piesa, dar mai avem până la 3 minute și 18 și noi de-abia avem 1 minut și 36 de secunde. Ce spuneți? Merită piesa asta făcută? Merită tonul? Merită topul? Merită topul pieselor? Nu știu, dar piesa asta cred că este cea mai bună, în afară de beat-uri
beatboxing astea, asta e chiar cea mai bună piesă pe care am făcut-o eu, pe care am reacționat la ea. Și mulțumesc lui Gami care a reacționat la profilul meu, îți mulțumesc Gami. Haideți să-i dăm în continuare cu piesa asta că mai avem de ascultat din ea. Ok. Oh, nu. Hai să vedem, fraților. Plug money. Imaginați-vă să fiți acolo, să aveți numai aur, diamante, Rolex-uri, aur, lanțuri de aur, brățări de aur. Wow, ireal, deci, nu știu, grafica, piesa, e cea mai bombă și ar fi și mai mișto dacă acel aur este adevărat, este cel mai bombă. Hai să-i dăm în continuare. Plug money. Bro, voi vedeți ce lănțic, ce grafic are. Eugen, tocmai ce ai făcut? Ce, mă? Am bani în sac, sunt ca Scrooge McDuck. Știu că sunt pe plac, am bani în sac. Sindrom de pirat, tot pe Mastercard. Da, mă, Am bani în rupe. sac. Zici că sunt bogat, spamul bombardat. Am bani în sac, dar sunt condamnat. Benji avocat. Da, rupe. Piesa asta rupe, lejer. Fugiți, bă, fugiți cu Dodge. Fugiți, că vă prinde polițiștii. Vă prind polițiștii, vă prinde. Uitați ce Dodge frumos. Wow, uitați ce mașină. Stați, ce mașină era aia din spate? S-a părut o mașină. Ia, stați o leacă. Stați 2 secunde. Trebuie să vedem ce mașină era aia din spate. Mai. Nu, mai spate. Scuzați. Uitați ce BMW frumos! Wow, cel mai superb BMW pe care l-am văzut eu vreodată. Opa, am luat o captură de ecran, dar în fine. Asta nu contează. Acum să dăm a zburat toți porumbei. Wow, uitați ce bine arată tabloul ăla. Cine ăsta? Mi se pare cunoscut. Mi se pare foarte cunoscut. Urma să mai înceapă o dată. General Grigore. Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe. Stați puțin că nu știu cum este cu asta. Măresc facecam-ul. Cam atât a fost și cu acest clip. Nu uitați să dați... Mergeți mai mult? Nu! Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe. Dacă mai aveți episoade, să reacționăm la clipuri. Eu am fost Vlacea Constantin. Voi sunteți următorii mei frați. Iar la următoarea piesă care voi reacționa, voi avea ceva să pun așa în față, nu știu, ca să nu mi se mai bălângălea așa telefonul. Mulțumesc pentru atenția acordată, iar voi sunteți următorii mei preferați. Vă iubesc. Și mulțumesc Gami pe care ai reacționat la clipul meu. Acum trebuie să dau așa. Nu, trebuie să fac așa. Salut!